Bine ați venit, dragilor din Zodia Săgetător, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada cuprinsă între 25 până pe 31 mai, ultima săptămână de lună mai. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Săgetător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, trebuie să vă aduc aminte, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Și, desigur, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți în permanență aici, care mă susțineți prin intermediul comentariilor, gesturilor de apreciere și fiecărui gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Iar cei care sunteți pentru prima dată aici, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Pe de altă parte, folosiți instrumentele pe care vi le pune YouTube la dispoziție, comentarii, like, hype, aceste instrumente prin care voi vă puteți arăta sprijinul și aprecierea față de acest conținut pe care eu îl fac și îl public aici pe canal Tarot Flor de Loto. Și acum, haideți să vedem care este energia voastră, dragilor din Săgetător, în această ultimă săptămână de mai. Și o avem pe Kali, care vă și reprezintă Zodia, și o avem și pe Hecate. Două zeițe negre, cum li se mai spune, care ne arată de fapt ce se întâmplă în interiorul vostru, ce se schimbă sau ce se rupe și se transformă radical. Avem de asemenea și o lună nouă, o lună nouă de apă, cum este în acest pachet de cărți de oracol, oracolul mansiunilor lunare, și ne vorbește de o izolare, de o adormire din care veți ieși. Această energie ne arată o perioadă de retragere, o perioadă de liniște interioară, de emoții care, cel puțin temporar, se vor stinge sau vor rămâne într-o stare de adormire, ca să spunem așa. Sunteți tentați să vă izolați, să procesați mai mult în profunzime, să vedeți de ce s-a întâmplat ceea ce s-a întâmplat. E ca o retragere emoțională, ca voi să vă puteți reface și să vă detașați emoțional, poate de o anumită situație, de o anumită relație. Este ceva temporar, dar care se produce în interiorul vostru. Kali, în această săptămână, cum am mai spus, vă și reprezintă, dar în același timp vine cu ideea asta de a distruge falsul, de a te elibera sau a elibera, mai bine zis, un adevăr interior. Încerci să nu mai păstrezi nimic ce este fals, să păstrezi decât ce este autentic, mai ales în sistemul tău mental și pe etica ta morală, iar dacă ceva nu este adevărat, cu siguranță va cădea complet. Este pentru voi această săptămână e ca o căutare la modul radical al unui adevăr. E ca și cum respingi minciuna sau iluzia și îți dorești mai mult adevăr. Tendința de, cum să spun eu, e ca și cum tai tot ceea ce nu este real. E o transformare de convingeri foarte profunde. Iar alături de Hecate cu Zodia Capricorn, poate sau nu să vă spună ceva această zodie, poate că unii dintre voi aveți și vreun ascendent, de ce nu? În Capricorn, Hecate la rândul său arată o tranziție. O tranziție între etape de viață, cum? Printr-o gândire și o schimbare foarte profundă de principii, de morală, dar și prin decizii ferme.
și la un moment dat posibil chiar inevitabile. E ca și cum mai spune, nu mai e cale de întoarcere vis-a-vis de o anumită structură de viață, vis-a-vis de o alegere grea pe care trebuie să o faceți și care posibil să vă definească viitorul. E un prag, aș spune, un prag de adus de către destin. Dar, așa cum am mai spus, o decizie inevitabilă, faptul că vei conștientiza mult mai profund anumite consecințe, toate aceste lucruri, de fapt, vă vor face să vă maturizați forțat, prin experiențe, prin capacitatea voastră să luați decizii grele și, în același timp, să vi le și asumați. Un sentiment, așa, per total, de ceva care se închide sau se schimbă radical. Haideți să vedem acum ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Săgetător în săptămâna 25-31 mai? Atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Și se vede acest lucru mai ales pe plan profesional. Avem un nebunul, rege de cupe, 7 de cupe, as de cupe și surpriza. Haideți să le și clarificăm. Clarificăm, te rog, nebunul pentru dragii mei din Săgetător. Perioada 25-31 mai. Clarificăm 7 de cupe. Clarificăm asul de cupe. Și clarificăm surpriza săptămânii pentru dragii mei din Săgetător. Bun. Dragilor, se vede treaba că pe plan profesional lucrurile chiar voi începeți să acționați un pic mai matur. Începe un proces de maturizare îndemnat de curiozitate, îndemnat de dorința de cunoaștere, îndemnat de a afla cât mai multe informații și de un anumit entuziasm. Chiar dacă poate unii dintre voi sunteți lipsiți oarecum de experiență, totuși aveți o energie foarte bună, aveți idei inovative, trebuie într-adevăr să fiți un pic mai atenți la detalii, dar toate aceste lucruri pe voi vă face să vă implicați în noi provocări în ceea ce ține munca. Nebunul în această situație nu mai este un nebun pur, care nu știe în ce se aruncă, care nu știe, indiferent unde, numai să facă ceva. Nu mai este neapărat nu mai sunteți de fapt acel rebel care nu-și planifică lucrurile. E adevărat, încă este mult de muncă, dar faptul că acest nebun este clarificat cu pajul de spade, asta îmi spune că sunteți într-un proces de maturizare din punctul ăsta de vedere profesional. Astfel că veți încerca poate un job, poate un proiect nou, fără atât de multă teamă și chiar dacă este poate o situație neobișnuită, asta nu vă va opri să participați la cursuri, să să învățați ceva nou, da, complet poate diferit de ceea ce ați făcut până acum. Sunteți deschiși să colaborați cu oameni noi, chiar dacă nu știți exact cum va ieși. Pe partea bănuților, acest rege de cupe se clarifică cu
arcanul major Carul, care reprezintă zodia Rac. Iar aici avem zodii de apă. Se pare că pe partea banilor există un personaj important, posibil cu legături în zodii de apă, Rac, Pești sau Scorpion. Un personaj important care poate să, nu știu, să vă ajute să câștigați ceva, nu știu, printr-o anumită activitate. Pe de altă parte, e vorba de cineva care se ocupă în general cu resursele umane. Poate să fie, nu știu, în parte de sindicat, cineva de pe la muncă, cineva care, case de ajutor, de sprijin financiar poate să fie. Cum se ajunge la această energie? Prin intermediul unei hotărâri pe care voi ați avut-o, ceva hotărât, prin faptul că voi începeți să vă urmați un plan mult mai clar pentru a vă crește veniturile sau, nu știu, poate vreți să faceți economii, prin faptul că vreți să investiți în ceva anume sau pur și simplu vreți să profitați de o șansă și să acționați, urmărind exact acea ofertă bună sau negociind acel contract benefic pentru voi. Hotărârea voastră de a atinge o stabilitate financiară și de a evita anumite riscuri inutile vă aduce această energie de cupe, un personaj diplomat, un personaj care chiar poate să, nu știu, să vorbească cu voi destul de echilibrat, destul de diplomat, destul de calm și, cum am mai spus, chiar să vă sprijine în obținerea unor sume de bănuți sau să rezolvați o anumită situație financiară. Acum, puteți fi chiar voi dacă aveți și vreun ascendent în zodii de apă și în cazul acesta sunteți foarte creativi când e vorba de bănuți, știți cum să-i faceți și pe de altă parte vă planificați și vă gestionați resursele mult mai echilibrat și cu mai multă calmitate. În ceea ce privește cei care sunteți într-un cuplu, într-o relație, dragilor, voi vă aflați într-o energie de 7 de cupe. Un 7 de cupe clarificat cu un 6 de spade. Acest 6 de spade îmi poate vorbi de situația în care voi, în cuplul vostru, ați, să zicem, ați depășit anumite tensiuni sau ați încercat oarecum să vă reconectați în incinta cuplului, incinta relației, în așa fel încât să treceți peste anumite conflicte, să vă stabilizați și poate chiar ați avut și niște dialoguri așa destul de constructive sau poate ați găsit acea soluție împreună, care a dus la acest 7 de cupe. Un 7 de cupe care totuși îmi vorbește de anumite iluzii pe care voi vi le faceți în relația voastră. Aici trebuie să fiți un pic atenți, pentru că aceste iluzii sunt de fapt, eu le-aș vedea mai mult ca niște așteptări. Ca niște așteptări care, că relația într-adevăr nu trebuie să moară, poate are șanse, are, să zicem, potențial să meargă înainte. Totuși, este foarte important să discutați clar, ca să nu rămâneți decât cu aceste așteptări care nu știu cât de realiste pot fi. Da? Pentru că voi deja, după aceste discuții, după aceste momente în care ați considerat că am trecut peste tensiune, am trecut peste probleme, logic să-ți revină speranța, mai ales dacă există iubire, da? Dar totuși nu vă culcați încercați să nu vă creați așteptări mai mari decât sunt reale. Așa că mie cărțile îmi spun că bine ar fi totuși să rămâneți prezenți. Să rămâneți prezenți și atunci când aveți ceva de discutat să o faceți într-un mod cât mai clar, în așa fel încât să nu vă îmbătați cu apă rece. Pe plan sentimental, cei care sunteți singuri, avem un nou început de dragoste, un nou început sentimental influențat de
Un 9 de cupe, un 10 de cupe și un cavaler de spade. Ei, cum să nu? Avem aici influența unei energii de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător. Cineva care are așa o energie, are un curaj nebun. Există cineva din familia voastră, posibil, sau din cercul vostru foarte intim, care chiar își dorește să vă vadă la casa voastră, chiar își dorește, domnule, trebuie să-l văd odată cu cineva. Acum, poate să fie cineva din familia voastră, așa cum am mai spus, din cercul vostru intim, sau un personaj care chiar își dorește o familie cu voi, își dorește o relație cu voi. Iar acest 9 de cupe, aș spune că are încredere că are șansa cea mai bună să aibă această relație armonioasă. Acum, voi, cei care sunteți singurei în această săptămână, se pare că aveți și o vibrație așa foarte pozitivă pe care o emanați și faceți ca aceste lucruri să se întâmple. Așa că acest nou început, acest as de cupe, îmi poate vorbi de noi începuturi romantice sau de emoții, atracții noi, da? Poate că plecați de la o prietenie profundă treceți la next step, la următoarea fază și un început de relație. De ce nu? Și asta poate să fie. Pe de altă parte, e vorba de sentimente, de conexiuni sufletești și un moment bun, zic, ca lucrurile să se miște pe plan sentimental. Acum, surpriza săptămânii o aduce doiul de spade. O aduce doiul de spade clarificat cu 9 de monede și o regină de cupe. Dragilor, acest doi de spade, îmi cer scuze, este de fapt exact ce ne-a prezentat și energia principală. O alegere pe care voi nu o veți putea evita, indiferent cât de mult v-ați face voi că nu o vedeți, indiferent cât de mult ați vrea voi să o mai amânați, hai că nu acum, mâine, indiferent cum această decizie cade în cărca voastră, ca să spun așa. Pentru că trebuie să o luați, vreți, nu vreți. De ce? Veți fi influențați de o energie de apă pentru a lua această decizie, posibil Rac, Pești sau Scorpion, și probabil are legătură și cu 9 de monede. Este cineva care, nu știu, ori are o anumită acțiune, face o anumită acțiune în a-și recupera poate independența, în a-și recupera poate o anumită autonomie, un anumit confort, ceva personal, o satisfacție personală și atunci voi va trebui să decideți. Este cineva care își dorește o anumită independență și te va pune în această situație. Acum, această regină de cupe, puteți fi chiar voi să vreți să vă recuperați o anumită independență și atunci, vreți, nu vreți, va trebui să faceți o alegere care poate să fie pe orice domeniu. Haideți să vedem ce ne spun și îngerii. Pentru voi, mesajul vine din partea lui Haziel. Ce ai promis și nu ai împlinit? Cuvântul nostru este legătura, da, este sfânt cum ar veni, cuvântul nostru este sfânt, al îngerilor mă refer, așa că și tu țineți cuvântul în această săptămână. Este foarte simplu, e vorba de ceva ce ori ați făcut un compromis, ori ați promis ceva foarte important pe care încă nu l-ați împlinit și se pare că în această săptămână cam trebuie să o faceți. Așa cum bine am văzut, poate chiar ați promis că alegeți, că decideți ceva. Bun, dragilor, cam acestea au fost mesajele pentru voi pentru această ultimă săptămână de mai.
Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare, când cu siguranță ne vom reîntâlni la o nouă lectură, sper din suflet să fie lecturile generale pentru luna mai, nu uitați suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur să lăsați ca pacea, liniștea, credința și lumina să vă însoțească la fiecare pas.